Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto, numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc. Și ca de obicei mă bucur să mă alătur atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură atemporală, așa cum v-am obișnuit, o lectură fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, nu uitați un aspect important, este o lectură generală, voi vă construiți viitorul, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, alte persoane, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Pești. De asemenea, dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți urmări celelalte lecturi pentru Zodia Pești pe care le puteți găsi pe lista de pe YouTube, listă care se numește Tarot 2025, sau puteți urmări celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi, poate ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din harta voastră astrală. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi și haideți să vedem, să trecem la treabă și să vedem ce situație avem pentru voi, dragilor din Pești, în acest moment. Avem autocrația. Haideți să vedem. Foarte interesant. Dragilor, aici avem o situație. Ce ar putea să fie benefic pentru voi? Și îl avem pe Marte. Îl avem pe Marte care vorbește de un pic de despotism. Ce înseamnă asta? E posibil ca voi ori să vă fi resemnat vis-a-vis de o anumită situație, ori dar culmea este că este ceva benefic. Este foarte interesant. Că mi-apare, aceasta este poziția, cel puțin aceasta este etalarea în sine a acestui tip de oracol, care se numește Rosenbell, și care îmi spune că unii dintre voi, tocmai pentru că poate nu mai vreți să depindeți de cineva. Și asta poate să fie un lucru pozitiv. Nu mai vreți să vă independizați posibil. Sau, dacă ne uităm și la planeta Marte, asta îmi spune că sunteți un pic mai ambițioși, că v-ați dezvoltat așa un mecanism de apărare și cumva v-ați dat seama că există și un instinct de supraviețuire și că puteți să faceți lucrurile în așa fel încât să vă fie și vouă bine, să renunțați poate la un sacrificiu pe care l-ați făcut până acum. Da? Este un cumul de energie, da? Energia lui Marte, care este foarte puternică, în forță, în acțiune și această resemnare. Acum, ce poate să vă joace, și aici mare atenție, ce poate să vă joace în contra, sau ce ar putea fi negativ pentru voi, știu că este o lectură generală, dar totuși mie mi-apare o femeie. O femeie care la un moment dat posibil ori să vă trădeze, ori să bârfească despre voi, ori să cum să zic eu, să arunce așa cu noroi. Așa că mare grijă, pentru că există, nu știu, există aici un personaj în viața multora dintre voi care este destul de despotică în sensul că trebuie să faci lucrurile fix numai ca mine, n-ai voie să ieși din asta. Acum se știe faptul că voi sunteți o zodie care înghițiți multe lucruri. Totuși aici, avându-l pe Marte, unii dintre voi, și asta e în favoarea voastră, tocmai de a nu vă lăsa, știi, eu îți accept, eu mă sacrific, dar nu vreau să pun niște limite, eu vreau să fac ceva, să mă independizez eu. Da, cumva să nu mai depindeți de alte persoane și să vă complaceți într-o situație care nu este benefică pentru voi. De ce? Pentru că
această trădare pe care eu o am aici îmi vorbește de posibil conflicte create din ură, din invidie, din gelozie, așa că mare atenție în următoarea perioadă cu aceste personaje. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Da, asta a fost așa la modul general. Pe partea profesională, dragilor, sunteți voi. Da, se pare că e o chestie legată mai mult, posibil să fie exact ce am discutat înainte, este la modul general. Poate să fie în orice aspect al vieții, poate să fie la locul de muncă, poate să fie legat de carieră, de bani, de relație, de viață sentimentală. Da, aici rămâne să adaptați voi singurei. Dar, ce văd eu aici, pe parte profesională? Pe parte profesională, foarte interesantă, extraordinar de interesantă. Nu știu, am zodia Capricorn, nu știu dacă vă spune ceva zodia asta, dar mai există cineva care e posibil să fie dintr-o zodie de apă, la fel ca și voi, deci rac, pești sau scorpion. Da, haideți să o luăm, care are ceva important de văzut cu situația voastră profesională, da, cu munca. Avem această regină de cupe, care am spus că sunteți voi, posibil să fie avut un proiect în care tu să fi reușit să-l duci la bun sfârșit, sau poate să ai așa o perioadă în care ești mult mai creativ și sau poate să fi cunoscut la locul de muncă pe cineva nou dintr-o zodie de apă, la fel ca și tine, și să încerce așa să te ajute și să încerce poate să îți devină chiar un aliat bun. Totuși, în prezent, avem diavolul care ne vorbește despre istețime. Istețimea pe care tu încerci să ți-o folosești pentru a obține ceva pozitiv. Totuși, mare atenție! De ce spun acest lucru? Nu amesteca dragostea cu munca. E posibil să unii dintre voi să fiți tentați, poate la locul de muncă, să aveți de-a face cu altă zodie de apă și asta să vă creeze probleme. Așa că mare atenție la acest aspect. Sau, dacă nu vorbim de acest lucru, eu aș zice că încercați să nu dați toate informațiile din casă, mai ales tot ce e relaționat cu partea profesională, pentru că se va profita din plin de toate aceste informații. Avem aici cu acest rege de cupe care îmi spune că e adevărat, într-un viitor nu foarte îndepărtat, unii cei care veți căuta, care căutați în acest moment un loc de muncă, veți reuși să găsiți un loc de muncă și e posibil să vă ajute cineva mult mai în vârstă decât voi, care cumva să aibă legătură posibil și cu zodiile de apă, așa cum am tot precizat. Dar mare atenție cu această situație pentru cei care cumva la locul de muncă încercați să îmbinați așa utilul cu plăcutul. Nu prea merge de fiecare dată. Haideți să vedem pe partea asta a bănuților. Pe partea bănuților ce avem? Nu e rău. Stați așa. Deci, pe partea banilor avem nebunul. Nebunul care îmi spune că e posibil să fie avut o mică creștere de bani într-un trecut nu foarte îndepărtat și în prezent, nu știu, ori să vă sprijine vreo zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, sau pur și simplu să treceți așa printr-o fază de extindere, da, în care vreți să obțineți niște bănuți în urma muncii voastre, sau trebuie să vă spun un lucru, pentru că avem într-un viitor nu foarte îndepărtat, avem acest 7 de cupe.
7 de cupe care îmi vorbește de iluzii. Îmi vorbesc de planuri foarte utopice. Ce înseamnă asta? Planuri care nu prea au legătură cu realitatea și care poate sunt mai greu de îndeplinit. Tocmai pentru că le avem împreună, acest rege de monede care îmi vorbește de fază de extindere, îmi vorbește de anumite riscuri, dar îmi vorbește de a fi calculat. Așa că mare grijă, calculați-vă bine banii, calculați-vă situațiile în care implică folosirea banilor, pentru că nu tot ce zboară se și mănâncă. E posibil unii dintre voi să primiți așa niște propuneri foarte glamuroase, foarte strălucitoare și să nu fie chiar cum se prezintă, și tocmai de aceea acest rege de monede îți cere să fii calculat și să-ți asumi riscurile decât acele riscuri necesare, nu riscuri absurde. Cum am mai întâlnit o doamnă care nu a înțeles că există riscuri pe care poți să ți le asumi. Cum să spun eu, rațional, să spui, da, domne, uite, eu îți dau banii ăștia, dar uite, sunt de acord decât cu atât la sută dobândă. Și sunt riscuri pe care le putem asuma fără să ținem cont de absolut nimic. Să zicem, nu contează cât e, mă risc cu totul. Da, există o mică mare diferență. Aici am făcut o mică paranteză. Deci, fiți calculați și nu luați de bună toate ofertele care vin. Obțineți în permanență informații, mai ales când este vorba despre bani. Mergem mai departe și haideți să vedem în viața sentimentală, prima dată pentru cei care sunteți într-o pereche. Dragii mei dragi, o perioadă în trecut care a decurs destul de echilibrat. Ați avut cu 6 ăsta de monede aici, a fost armonie în pereche, da, a fost foarte mult echilibru, foarte multă stabilitate, nu v-au lipsit, a zice, nici bănuții, cumva a fost destul de bine, relația s-a desfășurat destul de echilibrat. În prezent sunteți foarte economi. Sunteți foarte economi, sunteți foarte, aș zice, foarte atașați. Aveți așa un atașament destul de, un pic anxios așa față de perechea voastră, sau poate perechea voastră față de voi și cumva parcă nu vreți să dați drumul, adică, dom'le, vreau să stau cu persoana care vreau eu sau persoana voastră, cumva există o legătură foarte intensă, da? Există o legătură foarte intensă între voi, ori din partea voastră mai mult, ori din partea perechii voastre către voi. În următoarea perioadă, cu această regină de bâte, nu știu dacă pentru unii dintre voi, poate zodiile de foc să vă zică ceva, berbec, leu, săgetător, dar această regină de bâte îmi spune că într-un viitor apropiat se pare că fiecare pune așa câte ceva în relație. E posibil unii dintre voi, dar nu toată lumea, nu e bătut în cuie că e pentru toată lumea, pentru cei care poate își doresc. E posibil să vină și vreo veste de vreun copilaș sau nașterea poate deja unui copilaș în perioada următoare, sau eu aș spune că e posibil ca un personaj feminin, că e mama soacră, că e mama, că e sora, că e cumnata, nu știu, cineva, un personaj feminin care să aibă o influență, aș zice eu, destul de bună în ceea ce privește relația voastră. Și care să încerce așa nu știu, oarecum să ajute ca relația să fie cât mai echilibrată, cât mai bună. De ce spun acest lucru? Pentru că acest personaj poate să fie și negativ. Dar deocamdată nu am cărți negative, deci nu am de ce să spun acest lucru. Mergem mai departe. Cei care sunteți singuri în relație, în viața sentimentală, dragilor, cei care sunteți singurei, dragii mei, voi de curând, posibil unii dintre voi, și când mă refer la cei singuri, da, ca să ne lămurim, cei care sunteți poate văduvi din păcate, divorțați, separați, sau poate nu v-ați găsit jumătatea, da?
Acest mesaj este pentru voi și clar pentru cei care veți rezona cu acest mesaj. Într-un trecut nu foarte îndepărtat ați fost foarte atrași din punct de vedere sexual, senzual. Ați avut o perioadă așa în care erați, cum să zic eu, ați avut o atracție fizică față de cineva, posibil. Totuși a fost așa, ca un foc de paie. A fost decât atracție fizică și poate nimic mai mult. De ce? Pentru că în acest moment unii dintre voi cu acești 5 de monede, asta îmi spune că tu ai pus, probabil te-ai gândit la cineva sau persoana respectivă s-a gândit la tine, da? Vă rog eu să adaptați, pentru că e un pic dificil. Eu vă dau informația, dar voi trebuie să adaptați, mai ales când este vorba de două personaje, de două persoane, de două energii. Cert este că în acest moment, ori voi, ori respectiva persoană, parcă nu îți corespunde, parcă își pierde timpul. Simte că își pierde timpul și parcă n-ar exista niciun fel de interes. Asta nu va duce, desigur, involuntar decât la părăsirea scenei. De ce? Pentru că avem un 8 de cupe care îmi spune că într-un viitor nu foarte îndepărtat, ceva va rămâne în urmă. De ce? Pentru că nu există reciprocitate de sentimente, de interes. Și cineva va pleca, orică voi, orică persoana respectivă va lăsa toate aceste lucruri în urmă, vor rămâne în urmă, pentru că nu există interes reciproc. Haideți să vedem acum, pentru cei care sunteți interesați și vreți să aflați gândurile, întrebările persoanei dragi vouă, sau o persoană care are o anumită importanță pentru voi, puteți să vă gândiți la această persoană, poate să alegeți un număr de la 1 la 3 sau pur și simplu lăsați intuiția pe care sunt sigură că o aveți din plin să vă ghideze și să vedeți care este mesajul, gândul sau întrebarea din partea acestei persoane pentru voi. Și haideți să scoatem primul mesaj. Este atât de întuneric fără tine. Primul mesaj. S-a întors, stați așa. S-a terminat, este un semn de întrebare pentru cineva care are o nedumerire. Și al treilea mesaj sau gând sau întrebare este de data aceasta: acest lucru oare se va schimba? Se va schimba vreodată? Ceva? Da, este o întrebare. Acum, un mesaj general pentru dragii mei din Pești pentru următoarea perioadă. Haideți să vedem. Surprize, dragilor. Surprize care vin din, aici îmi spune de văgăuna iepurelui. Da? Sunt niște surprize care vor veni și care te vor lua pe neașteptate. Și cum este un mesaj din partea grădinii magice, asta mă duce cu gândul la situația în care unii dintre voi chiar o să rămâneți surprinși când veți afla poate că veți avea un copil sau că ceva se va mulți. Eu tind să cred că e o surpriză plăcută. Acum depinde pe ce arie a vieții, dar ceva se va mulți. Ceva și va veni, această surpriză va veni într-o manieră foarte, foarte rapidă. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc ca de obicei că ați fost alături de mine la această lectură. Vă mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru distribuiri. Invit de asemenea pe toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă vă plac acest gen de lecturi, eu vă aștept cu mare drag aici pe canal să vă abonați, este gratuit, cum de asemenea vă aștept, desigur, în continuare cu suportul vostru minunat de a da câte un like, de a lăsa un comentariu sau a distribui. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni, numai bine vă doresc, multă energie pozitivă, multă lumină în suflete și în gânduri și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.